Mi-aduc aminte că am adus pe maica mea, care trecea printr-o perioadă mai grea, am adus-o și am lucrat împreună, vie, am legat, că socrul meu e tradițional, deci nu nimic, acolo cu sapa, am legat vie, am podat-o, am făcut... Am simțit așa, wow, un feeling care nu prea am avut. Eu ți-am spus, eu am făcut medicină veterinară în România, dar înainte am făcut liceu veterinar în Serbia, într-o zonă viticolă foarte faimosă în toată antigua Iugoslavia. Se făcea vin pentru Tito, aveau acolo butoaie unde scria numele lui Tito și mi-aduce aminte de copilărie. Wines of Romania Podcast. Dragilor, bine ați venit la un nou episod Wines of Romania Podcast. În acest episod am un invitat special pentru că am vrut să vă fac o surpriză cu ocazia sărbătorilor de Paști. Este vorba despre un actor renumit, cu un public generos care îl admiră. Și mai mult decât atât, invitatul meu de astăzi vorbește foarte bine limba română, s-a căsătorit cu o româncă de la mine din zonă, mai de fapt din satul mare, și a călătorit în lumea întreagă, dar a și locuit în România. Este vorba despre Darko Perici. Darko, bine ai venit la podcastul Wines of Romania. Bine te-am găsit, Marinela. Suntem aici în Barcelona, acasă la tine, aș putea să zic, având în vedere de cât timp locuiești aici, de aproape 20 de ani. Ai găsești vinuri românești aici în Spania, aici în Barcelona? Se întâmplă să te întâlnești și cu vreun vin românesc? Sau mai degrabă vinuri din Spania, Franța și Italia? Da, aș putea spune că e la mine acasă, că aproape jumătate de viața mea trăiesc aici în Barcelona. Se găsesc, bineînțeles că se găsesc vinurile românești, sunt magazinele produse românești, cum știi foarte bine, ca și în Italia, ca și peste tot unde sunt români, ca și în Anglia. Dar interesant e, în Madrid am găsit vinurile românești așa și prin magazine, știi? Cât o fetească, cât un cotnar. Eu, sincer, prefer vinurile de casă. Eu, cum zicea un prieten al meu argentinian, cel mai bun vin nu are etichetă. Deci, bunul ăla care îl face omul acasă, nu-l vinde, îl bei la el acasă. Dar asta oare și pentru că ești foarte conectat din mai multe puncte de vedere cu România și mulțumită socrilor, soției tale care este din satul mare și unde se face totodată un vin foarte, foarte bun. Vinul de casă, unde l-ai descoperit? La tine acasă, unde te-ai născut sau în țara pe care ai adoptat odată soția ta? La mine, eu unde m-am născut eu sunt de la, cum îmi place mie să spun, de la Dunăre. Eu sunt născut în Cladovo, este un orașel vis-a-vis de Turnul Severin, și acolo lângă Porțile de Fier, câmpie, un peisaj splendid, cu dealuri, și acolo e tradiție, ca și Mehedinți, e aceeași teren, e aceeași soi de vin, e nisipos, e teren nisipos pe lângă Dunăre și acolo toată lumea face vinuri. Eu, când am ajuns în satul mare, când am ajuns în Transilvania, să zicem acolo, vreau să zic Maramureș, pentru că socrul e din Maramureș, când am ajuns în Maramureș, acolo am descoperit horinca bună, pălinca. La mine în zona e ca și în Banat, unde e vinul bun, dar nu prea e țuică așa de bună cum e cea famoasă țuică din Maramureș, nu? Palinca. Așa că vinul de casă l-am descoperit la mine în zona de unde sunt eu, care e o zonă viticolă foarte famoasă în Serbia. În antigua Iugoslavia a fost foarte faimoasă, dar acum vinul de casă care îl beau e vinul de casă care îl face socrul meu. În Maramureș? Nu, în satul mare, la viile Ardudului, acolo unde avem vie. Și vreau să zic că la toată lumea la care am dat să probeze aici, e un vin, tu sigur cunoști vinul ăla de acolo, din satul mare, e un vin a șvabilor, cum îi zic, că nu e viță nobilă. Eu tot timpul îl întreb, dar ce viță? Nu, asta nu e viță nobilă, asta e vin de masă, vin de casă, care e foarte digestiv, dar are un gust cu totul și cu totul altfel decât vinurile cu care
Pe care le găsim în magazine. Care le găsim în magazine și care se găsesc în Europa, mai ales aici, în Spania sau în Italia. Le-am dat să probeze vinul și au zis, seamănă un pic ca și Porto, e așa mai dulce, știi, e așa rozaliu, nu e un vin. Și eu prima dată când l-am descoperit era un... Așa că asta e vinul care eu îl consum. Dar în afară de vin de casă, ce alte vinuri preferă Darko? Vinuri din Italia, vinuri din Franța, vinuri din, nu știu, anumiți producători din România, când ajungi în România, pentru că mergeți în vacanță aproape în fiecare an, nu? Da, mergem. Uite, acum, din cauza pandemiei, n-am mers de vreo 2-3 ani, n-am fost, dar mie îmi place vinul roșu. Vinul roșu adică nu, îmi place vinul, îmi place frizante, îmi place un bun șampanie, bună șampanie, un cava, un prosecco și vinul alb. Îmi place vin, dar dacă ar trebui să decid așa un vin, eu aș zice un Ribera de Duero roșu. Asta e vinul lui Darko. Cât crezi că este de important locul, originea vinului de unde vine? Pentru că s-ar putea să guști un vin foarte bun, dar dacă îl guști acasă la el, așa cum povestești cu drag de ce fac socrii, fie că e vorba de o pălincă sau de un vin bun, parcă are un gust mai bun, parcă e mai interesant, parcă e mai gustos. Eu tot timpul zic că fiecare personaj care un actor îl interpretă are o picătură a persoanei care îl face. Deci are ceva, esență un pic, cu toate că tu nu vrei să fii Darko când faci pe un anumit personaj, Helsinki, dar el, așa e și cu vinul. Deci nu pot să faci ceva, se simte esența omului care îl face. De aia vinurile astea care produc așa în masă, care sunt numai brandul, care e numai marketing, nu are. De aia îți spun, mie cel mai bun vin am făcut o excursie, o experiență, o aventură. Ne-am dus din Barcelona, nu știu dacă ți-aduce aminte, eu cred că asta a fost cu 10 ani, când a erupt vulcanul în Islandia și a fost toată Europa acoperită cu nori și s-a retrasat culesul strugurilor. Anul ăla mulți struguri au fost aruncați, s-a retrasat pur și simplu din cauza climei. Atunci, cu niște prieteni, ne-am dus din Barcelona, ne-am dus la Logroño, unde avem un prieten care a zis, uite, prietenul lui taică-meu nu vrea să culeagă, dacă vreți, intrați acolo. Și am cules, ne-am dus cu mașini, cu furgonete și ne-am pus acolo containere de plastic, ne-am pus acolo struguri, le-am adus. De aici la Logroño sunt vreo 350 de kilometri. Ne-am întors și l-am făcut tradițional, adică soția mea cu celelalte prietene descalțe au macerat, nu? Struguri și am făcut un vin nemaipomenit. Și am făcut un vin de Rioja aici la noi în Barcelona și am avut noroc că au avut niște prieteni care au stat într-un loc incredibil și au avut niște tuneluri subterane unde am depozitat butoaiele. Și am făcut un vin de casă noi, fără experiență, dar era pur și simplu natural. Nu le-am pus nimic decât dragoste pentru ceea ce am făcut. A ieșit un vin normal, nu l-am păstrat prin un vin tânăr, dar a fost, cum se zice aici, tempranillo, a fost fantastic. Așa că, uite, mi-aduc aminte, a fost anul trecut în Barolo și am fost la o cramă super famosă din zona cu un domn de vreo 70 de ani și simți gospodarul, știi? Gospodarul avea niște vinuri, avea un vin, se numea după soția sa, știi? Și atunci când probezi, am făcut o cată acolo, jur, după 3 pahare, erau niște vinuri extraordinare. Vorbești cu atâta de multă pasiune despre vin și se simte că ai o legătură foarte strânsă cu lumea vinului. Mi-e greu să te întreb acum, după ce mi-ai spus cât de apropiat ești sau cât de mult îți place vinul de casă, dar încerc totuși. Care a fost primul vin de care ți-aduci tu aminte pe care l-ai încercat în România? Poate ce gust avea, ce culoare avea, fără neapărat de soi sau producător. Eu am ajuns la 18 ani în România, la București și mi-aduc foarte bine. Noi beam vin alb, Jidvei.
Fetiasca, Cotnari, vinurile, da, mi-aduc aminte, îți dai seama, asta a fost în 95, sunt aproape 27 de ani de atunci. Mi-aduc aminte Carul cu Bere, care acum e un restaurant, cum a fost, mă gândesc acum 100 de ani, dar eu atunci când am fost, prin 95, imediat după Revoluție, a fost un pic în decadență, dar mi-aduc aminte, da. Care este cea mai puternică amintire care te leagă de România? Am trăit 9 ani în România. Mult. Am trăit... Între Timișoara și București, nu? De 18 până am 27 de ani. Am trăit 3 ani în București, vreo 5 ani jumate, aproape 6 în Timișoara și vreo jumătate de ani în satul mare. Sunt atâtea de multe. Prima care îți vine în minte? Oameni. Deci aia e mare, ceea ce am vorbit înainte, mare necunoscută. România, mare necunoscută. Cultura. Eu tot timpul, fiind sârb, tot timpul, de câte ori am avut discuție despre... Pentru că știi, din păcate, ce imagine... Tu stai în Italia, eu în Spania, știm foarte bine ce imagine aveau românii aici, știi? Cu toate eronea. Și tot timpul nu mă le pomenesc 3 nume care sunt Brancuș, Eliade și Cioran. Numai 3 de care să nu mergem mai de Eminescu, de Georgenescu, de Aurel Vlaicu. Eu le zic, uite-te, toate avioanele astea și lumea nu știe, bineînțeles, că n-are de unde să știe dacă nimeni nu povestește de asta. Și nu pentru că eu iubesc totul ce e frumos și iubesc chestiile frumoase și când văd o chestie frumoasă, e păcat să nu fie recunoscută. Și nu știu, eu de exemplu, dacă mă întreb, ți-aș spune Băile Herculane. Băile Herculane e un loc nemaipomenit. Am fost cu câțiva ani, mi-e așa de rău îmi pare când văd clădirile alea de un baroc, genul Noto, genul Cuneo, de un baroc așa de... care lăsate în paragina. Ce ar trebui să facă ori producătorul de vin, ori cei care sunt în lumea vinului și care doresc mai mult de la viață și pun acea pasiune, acea dragoste de care spuneai tu mai devreme atunci când vine vorba de export, în mod deosebit către o țară precum Spania, atunci când intenția este de a fi prezent nu doar în magazine de specialitate sau în magazine unde sunt produse din țări precum, nu știu, Balcani sau să fie vinul românesc alături de un vin spaniol pe rafturi unui magazin fie de vinuri, fie supermarket. Într-o pinotecă. Exact. Ce crezi că ar trebui să facă producătorul de vinuri sau cei care sunt implicați în această zonă? E simplu. E un marketing. Totul e marketing. Cum ar trebui? Mai ales că tu ai o experiență fantastică din punct de vedere nu doar actorie, dar ai călătorit mult, ai cunoscut persoane cu o cultură foarte diversificată. Din punctul tău de vedere, ce crezi că ar trebui să facă? Trebuie făcute evenimente, cât mai multe evenimente, pentru că gastronomia, muzica și vinul românesc sunt extraordinare. Toate din Balcan, nu vorbim numai de România, știm foarte bine că și mâncarea bulgărească e vinul din Macedonia, vinul din Grecia, mâncarea din Serbia, vinurile din Croația, toată Istria, toată gastronomia, toată e... Și eu cred că trebuie făcute evenimente, lumea să cunoască. Trebuie organizate evente, trebuie organizate festivaluri, trebuie... Nu știu, sunt foarte mulți oameni care până la urmă e Ministerul Turismului, uite, aia ce ți-am povestit despre California, cum a ajuns vinul american, vezi tu, vinul american care se face acum 300 de ani, au început să fabrice vin și acum vinul din California e mai cunoscut decât vinul din România, unde în România peste 2000 de ani se fabrică vinul, înțelegi? Îmi spuneai mai devreme de gastronomie și știu că îți place și să mănânci bine, nu doar să alegi vinuri faine. Și având în vedere că suntem în săptămâna mare, mai mult decât atât, acest episod va fi disponibil publicului în ziua de Paști, în duminica de Paști. Da. Ce vinuri, ce preparate îți vin în minte atunci când te gândești la România?
Îți spun micul dejun favorit fiului meu. Mamaligă cu slanina și cu brânză de burduf. Wow! Care noi, din dragoste, îi zicem brăbur. Deci asta e micul dejun. Și cârnaciorii care face socrul meu. Sunt atâtea chestii, atâtea mâncăruri care ne leagă pe noi în Balcani. Sarmăluțe, care fiecare zonă se fac altfel. Tu știi că Maramureș și Satu Mare sunt unul aproape de altul, de completamente diferit. Da. E foarte diferit și sunt așa aproape unul de altul. Eu sunt din partea Serbiei, unde au fost turci. Soția mea e din Satu Mare, unde au fost ungari. E așa de diferit, dar are aceeași rădăcină. Nu știu, toate, când mă gândesc acum, fără să vorbim la carne, pentru mine carne e simplu, toată lumea, argentinieni, italieni, francezi, americani, toți sunt specialiști în carne, dar sunt alte chestii care, uite, de exemplu, unul dintre platurile mele favorite, varza la Cluj. Coloșvari cu puscoi, pentru mine, i-am zis, toată lumea și când merge în România cunoaște numai sarmale. Zic, stai să probezi asta, care e o chestie care... Foarte bun și într-adevăr foarte puțină lume cele mai faine placinte, nu știu dacă știi, probabil burek. Burek e a turcilor și Bosnia e famosă pentru burek și în Serbia. Eu cel mai fain burek, cea mai faină placintă am mâncat în Craiova. Și în Craiova, ne-am pomenit. Da. Ce vreau să te întreb, sunt foarte curioasă, nu doar cum ai învățat atât de bine limba română, pentru că ascultându-te tot mai mult îmi dau seama cât de bine vorbești limba română, dar după 9 ani de zile îmi dau seama că într-un fel sau altul ai absorbit limba, dar pe de altă parte sunt curioasă să te întreb cum te-a ajutat limba română în ceea ce faci și în afara țării. În primul rând când... Sau dacă te-a ajutat. Dar cum să nu m-a ajutat foarte mult. Mi-aduc aminte prin 97 când am învățat. Îți dai seama că eu m-am născut în Cladou, într-un orașel, unde toată zona asta din estul Serbiei e zona Valahilor. Zona Valahilor, care, fiind în Imperiul Otoman, nu au avut aceeași drepturi și n-au fost recunoscuți ca nație, ca și români din Banat. Banatul sârbesc, unde sunt români, unde au școli. Valahii n-au avut școli. Cum nici sărbii nu au avut școli și atunci, dar toată lumea în jurul meu vorbea română. Deci toată zona e bilingve. Se vorbește română și sârbă. Și eu n-am vorbit-o, dar tot timpul mie mi-a fost, cum eu, născut în orașul ăsta, nu înțeleg ce vorbește, știi, exact ca la Satu Mare, nu? Jumătate vorbește ungurește, jumătate vorbește sârbește. Și când am mers la București fără să știu română, când am învățat-o, și București nu e cel mai bun loc unde să înveți româna. Prima dată, de exemplu, eu aș recomanda la unul să meargă în Ardeal, unde se vorbește mai încet, decât să meargă direct la București, unde se vorbește... Asta a fost foarte când m-am transferat de la București la Timișoara. Vorbeau cu mine și credeau că sunt din București, cum vorbeam română. Te-ai gândit vreodată să te întorci în România? Tu sau soția? Cine are oare un gând? Am avut un intent să mă întorc. Cred că a fost acum 7 ani. Ți-am spus că socrul meu e apicultor și fix atunci mi-am cumpărat și terenul cu vie acolo în Satu Mare. Am încercat, știi? Ne-am dus acolo, m-am pus să fac, dar nu, nu a mers, știi? N-a fost momentul potrivit. Nu a fost momentul, cred că n-a fost momentul. Și iarăși, după atâția ani în Barcelona, am uitat cum e iarna, știi? Și am fost acum 3 ani, am fost de Crăciun la Satu Mare și mi-am adus aminte cum e iarna și mi-am adus aminte de ce am plecat de acolo. Eu tot timpul zic, eu sunt imigrant climatologic. Nu sunt imigrant economic. Dacă ar fi să fie o altă țară sau un alt oraș, în afară de Barcelona, Spania, ce altceva ai alege? Tu ai locuit și în Germania, nu? Da, am locuit în Berlin. Asta e, de fapt, a 4-a țară în care locuiesc. Eu cred că, uite, recent m-am întors din Los Angeles și cred că California seamănă foarte mult cu
Catalunya, Barcelona seamănă foarte mult cu Los Angeles. Acolo totul e mult mai mare, bineînțeles, și Los Angeles e mult mai mare. Așa că cred că acolo aș putea să... Acolo mă văd, nu știu. Ziceai mai devreme de vie, de struguri, de vin, că ai avut o intenție acum vreo 7 ani de zile, dar pe viitor e posibil să fie ceva în zona asta? Știi ai vreun gând legat de... Eu deja de mulți ani, de când am luat, ți-am zis, terenul, de când am văzut cum e, mi-aduc aminte că am adus pe maica mea, care trecea printr-o perioadă mai grea, am adus-o și am lucrat împreună, vie, am legat, că socrul meu e tradițional, deci nu nimic, acolo cu sapa, am legat vie, am podat-o, am făcut... Am simțit așa, wow, un feeling care nu prea am avut. Eu ți-am spus, eu am făcut medicină veterinară în România, dar înainte am făcut liceu veterinar în Serbia, într-o zonă viticolă foarte faimosă în toată antigua Iugoslavia. Se făcea vin pentru Tito, aveau acolo butoaie unde scria numele lui Tito și mi-aduce aminte de copilărie. Ți-am mai spus că când în generala, în Kladovo, ne duceau colectiv, ne duceau la culesul strugurilor, fiecare începea școala și așa mi-aduc eu aminte, începea școala și mergeam la cules de struguri și toate astea, acum cu vârsta, ți ajung, știți, vin cumva și bineînțeles că m-am gândit și cred că asta, adică e pasiunea mea, nu să fac mii de litri să mă fac business din vin, dar cum ți-am spus înainte, să am producția mea, să am vinul meu, sigur, mă gândesc la asta foarte mult. Eu ce mă bucur este că ai spus că s-a făcut un mic pas în România, acolo aproape de zona din care sunt eu și să fie într-un ceas bun, când a venit momentul potrivit. Sigur și mai ales e zona vinului, viile, Ardudului, viile Satul Marului, deci acolo tradiție de vin, nu-i că nu-i vin. Dar acum vorbind de asta, mi-am adus aminte că cu tot mai mulți actori, cântăreți, artiști, au propriul lor vin în Statele Unite. Poate e timpul și în România cineva să facă asta. Nu știu. Eu zic că ești binevenit, indiferent dacă te vei muta în California sau nu, astfel încât să duci mai departe trendul, cum ziceai tu, cei care sunt cumva în California, mai ales Napa Valley ne învață din punct de vedere a brandului, a brandingului, este extraordinar ce au reușit să facă. Păi asta e chestia, eu cred că totul, vinul franțuzesc, renumit vin franțuzesc, renumită șampanie franțuzească, la rădăcina are brandingul ăsta care l-au făcut artiștii în Pigalle acum 100 de ani, care toți beau vinul, toți... Asta e brandingul ăsta. Și nu e la calitatea, eu sunt sigur că găsești un Zyber bun care, dacă îi pui eticheta, nu știu care lumea ar zice, wow, ce e asta? Sunt sigur 100%. Ce mai devreme de oameni, că ți-e cel mai dor sau amintirile cumva cele mai profunde sau cele mai importante atunci când vine vorba de România sunt legate de oameni. Mi-ar plăcea dacă reușești să descrii românul în 3 cuvinte. E complicat. Eu, care am trăit printre români, care am familie în România, mi-am dat seama la imaginea asta care s-a creat aici în Occident, care e completamente falsă, care sunt, ca și în oricare țară, sunt acești 5%, să zicem, sau mai puțin. În rest, sunt oameni foarte harnici, foarte... Eu zic, exemplu e socrul meu care... și foarte credincioși. Deci oameni foarte credincioși, mai ales partea asta Ardealului și atâta harnici și primitori. Deci toți prietenii mei care au fost prin România au rămas surprinși Deci primitori ar fi un cuvânt. Alte 2 cuvinte. Primitori. Harnici. Și, cum se zice acolo, cu frică de Dumnezeu, mulți.
Este foarte... Vorbesc de român, nu mă bag în Detalii. guvernare, nu mă bag în celelalte. Bine, nu. La producătorii vinului, la agricultorul, la omul ăla, cum știi tu cum e prin Maramureș, țăranul ăla cu calul care merge cu... Da. Suntem în ziua de Paște. Acest episod va fi difuzat în ziua de Paște. Ce urezi, ce dorești românilor care ne ascultă, care ne urmăresc astăzi, Darko? Le doresc ceea ce îmi doresc și mie și ție, sănătatea, pace și tot cel bun pentru ei și dragilor lor. Că asta e, până la urmă, dacă ai sănătatea și pace, în rest totul n-are importanță, știi? Și asta tot timpul zic. Cum zicea un cioban mărămureșan, zice, cum saluta, zice, noroc și sănătate. Păi și zice, dar de ce nu zici prima dată sănătate și noroc? Păi zice, păi degeaba ai sănătate dacă n-ai noroc. Așa că sănătate, noroc, sănătate și astea. Îți mulțumesc tare mult! Și eu îți mulțumesc ție. Și te aștept în România, Maramureș, Satu Mare, unde o fi? București, poate. Cine sau știe? București, cu atât mai mult. Oriunde ești, binevenit, bine așteptat și poate într-un viitor, fie el apropiat sau îndepărtat, să avem și un vin Darko. Mulțumesc! Noroc! Vă mulțumesc că ne-ați urmărit, că ne-ați ascultat. Vă invit să urmăriți și să vă abonați la canalul de podcast Wines of Romania. Vă doresc sărbători frumoase, cu sănătate și vinuri bune alături de cei dragi. Wines of Romania